și bine ați venit la Mele Cafe Fac. Vreau să vă spun la mulți ani, să fiți sănătoși, să vă ajute Dumnezeu, să aveți un an de milioane de euro și de sănătate, cu carul și de tot ce vreți voi. Noi suntem în pregătiri la Mele Cafe Fac. Mi-am făcut platouri reci, mai am de făcut. Suntem aici pe spate cu domnul bucătar. Lucrăm de zor, nici nu mai știu dacă e zi, dacă e noapte. Vă aștept cu drag la Mele Cafe Fac, atât în Anglia, cât și în România, în Birmingham și în Chitila. A venit bombele! Și de ea avem sarmale, avem salată de bef, avem platoul rece, avem platoul melec, avem salată de bef, avem pește la cuptor, somon, avem prăjitura lui melec, avem pastramă, avem cotlete, nu mai știu ce mai avem, avem de toate pentru toată lumea, vă aștept cu drag în ambele locații, totodată.